Awagi Văsescu Nucumată, dit capitolul 31, ce o spune în Moabetea Namisa de preptul Nastaz și episcopul de Sărună Dionisios, de Catan de Salaie, ce ubăna armânii, după ce sute de mii de refugiați greci din Anatolie anăpădire peste locurile a lor. Și amindoli s-a chicăsire sub curma lumta, zvirsarea de sânge, namisa de cetele de antarți refugiații greci pe de o parte și cetele de armătulați de armâni pe de altă parte. Anda când banii putea să atea 11, preftul Anastas de până de caroță, o luă trimindeana de in și ligese al Iorgus l așteaptă până să bitesească Moabetea cu episcopul Dionisis. Târgăcele cu florile avea băgată tu geamta de cheale. Nastas apăcă-ți doarmă mași vărățințe țihăți. Ama nu-ți duce aici curmat. Focul ți lu avea tu inimă, tas le-a scapă armânile de greaua ca tantesi ți ajunseră, îi vedea putere și îl hărnea nădia și minduierile. Știa că biserica gărțească o îndrupa politichia ale chivernisii de tucheare a armânilor și alântor etnii minoritari țibânatul gărții, catacum arbinești, vârgari și turți. Ama armânii, era de chivernisea de Atină, o problemă ți-a îngrica mult, că ți-e că ești lugiursea machedoneani, oameni de-a locui, azi vă mațit sânzii de pe Lasgani, așa cum era și Filip și Alexandru cel Maru, autohtontul Macedonia, Tesalia, Epir și a Vigera de-a Marea Egei. O altă problemă era că la rămâni, ți era un număr mult mai mare de la anternii, limba de date era latinofonă și ei nu slugiursea greți, așa cum căpta istorianii greți le bag în cap, că taca sunt cam avecli greți. Ama cam mai mult de tuti, la îngricatul păltări politichii agresive ale României, ți șteasea umbra peste locurile iubăna armânii. De itia că rumunii, ți era și latinofoni, îi lugiursea armânii ca frațele lor de la not de Duna. Scolile românești ți le băgă pe cale România tu Macedonia, Tesalia și Epir, tu Chirolul când era sub administrație otomană, le stătea greților ca ceva schimb tu gurmați. Am atutea este, adus rășmare câvgă namisa de armâni. Armânii spârțără cai progres, cai pro-români și biserica gărțească îi aprochea armânii progreți și le-a vinai că le băga cheadiți ațelor ce era pro-români. Acea miră blăstămată ți le-a vinat oamenii ca vărăprice nevăzută că zupiște armâni ca ceva rufei, anda Macedonia fu părțătul anul 1913 și a rămaseră ca pule fără cloți. Atunțea, inima li fu desicată tu 4 cumăți și ațeale arucate tu gură de luchi. Toarele lor acățară slăhivă îngropate tu arina înfărmăcată al istoriei. Tricură mași zați ani și aici miră blăstămată le-a din înapoi. Arucă alte rufei peste capetele lor. Fură aduși peste ei, ahorhinda cu anul 1913, refugiații greci din Anatolii. Chivernisea și biserica de Atină, minduia că vine oara să scapă de schinii, ți le zângina gurmagiu, ama tăi nu știa că armânului nu le-a dat de la Dumnezeu chiar cu unul cu dau. Poate și bă Dionisios, episcopul de Sărună, ama Menihiu, arhiepiscopul a munților, a Pindui, minduia Anastasia andaci cutii la ușa de case. Un muliare ți purta o năpârgheaua albă, îi deschise ușa și îi face semn să intră. Tamam pe oară venit, îi dăsinăsă cu buneață tu ochi. Haideți, episcopul vă așteaptă tu bibliotecă. Alasul trimingeana su dugmini. Mini Iulena, umultres mamă sa, Ecaterina, dăsinăsă andau lor ninti și-l ducă preptul tu bibliotecă. Anda intră nunt, l-a văzut episcopul Dionisis cum și dea la o nămeasă cu dau scani. O nămisale albă era știrată pe measă
Shpinës avea dao piates dao putiri de cristal. Na mesa de masă avea un piates în plin de filii de câșcăvă și masini. Gine veniș, îi zăsi năs, anda se scula de la masă și nata lua proache. Ne răsesc oamenii și nu samănă. Ați avăză că tănii tichiro știe om. Îi cteasi mâna și natas lubășe. Inima mea oță haristusește că mi-a prucheș, grina stas, anda și dusi mâna la chept. Ma ca inima ta o în haristusi, să cleamă că Dumnezeu lui este cel hâirios, că te apruchei. Haide, stăpadi, am avzătă de tine. Am și mine ne cheamă sânge de Vlahos, armâni, cum ziceți voi. Am să spun mine că tu chirolul vechi, ninti-ți vă se spun armâni, tu Macedonii la tuslă se spunea Macedon. Știața noi piștipsim că voi hiscama vechi greț. Am dat zbura, Lena avea umplut un cană mare cu ghin de la Nicola și s-a pruchet de measă. Lui umplu puterile de ghin și canul a lăsat pe measă. Dionisos l-a înălțat putirul, l-a ghinul tulunina ți vinea de câte feridă, dar apoi l-a înurgit și-și mulie ne cheamă buzele tu ghin. Anda l-a gustat ghinul, clisi ochii și dădea buzele. Boh, feați el, este mai bun ca cel de anțărțu. Dar apoi lutează putirul câte nastasi și zăsi. Ti sănătate, tănii și vreare, n-am sa de chili al Dumnezeu. Nastasi l-a înălțat și el putirul și își mulie buzele tu ghin. Avem mai jumătate de zihate, zăsi Dionisos, anda la un filii de câșcăvă. Nu are mai bun de câșcăvă masini și este soi de ghin. Haide, ia ne cheamă. Dar apoi el luă înapoi putirul de ghin, într-o mână, viu ninga ne cheamă și nu mutrin asta să hândos tu ochi, tici când vrea să-l dea de ducherli pe ferida sufletului. Spune-i, amas nu te afirești aici. Ce duchești a hândos tu sufletul atăl că hitini? Haide, așteară-ți ducherea oapii misale, dinintea meau, taxi pesc că este Dumnezeul ți luai dininte. Apoi luă în masă și a găsit soară amigă, anda-l mutreat Nastas tu ochi. Nastas își feață căruțea și a șterse buzele cu una și a mie albă și l-a mutrit și el Dionisios într-ochi. A gândos tu sufletul amel, zăsi el, mi duchesc hiliu al Dumnezeu. Sufletul nu are nume, ni Vlahos, ni armân, ni grec, ni macedon, ni alte nume. Anda năsămină Dumnezeul pe aici loc, nu zăsi, aici te să sămiță de actari și alantă de actari. Dumnezeul nu face toți oameni, am adapoi evoluțiunea omului și istoria lui, le aleapsără oamenii, îi părță tubi, ca tișună cu limba și numai ei. Te mărtii, aici te tubi și ziua de azi smăc ună pe alantă, tici când aici loc nu ni capituți. Feață Dionisos, și luă înapoi de biunii cheamă ghin. Maca sufletul ți spune că hiliu al Dumnezeu. Mintea ți spune că armân, ma grec, ma român. Mintea îmi spune, ați-mi înviță papul, stă paplu și alant pap dininte de el. Îmi spune ați-o când își boațea pindui și ați sabde când bate vintul pe pădurile lui și ați-o când pulii de toarbă de fadzi și plătani și ați-o înrepsesc munzele a soarului pe genele de munți și ați sabde când șurșură rălul ți cură din munte. Dionisios mutrea tiși când omul de dinintea lui era un cântec de zămanii, un munte ce spunea părmiti, un soare ce li îngălza inima, un pulce îl cânta de pe umeri, zboară dulci și îi desiti. Boh, feați el, ți-i izmușat în vedocli. Se sculă de la measă, își tease brațele și zăsi. Inunculea, voi să string la chept ațațihi, om de-a locui. Apreptul-i se umplură ochii de lăcră. Dionisios, el îi mutri lăcrile și zăsi. Lăcrile tale
Sunt șameali. Apoi lui Păși Anastasi tu frămti și l-a îmbrățită. Bo, feaci el. Mi dochesc tiși când aloi tută Macedonia în brață. După ce și gioră înapoi la measă, Dionisio zesi. A gărșeale numele ținelei băgă istoria. Istoria ne fărmăcătuți și averul lu ascundi tu scutidia de sumpoalele ei. Ți dochești că hi, a țea hi. Dochearea nu poate stulia aver, maș boațea sânzului ți lu spuni averul. Tora lasă boațea sânzului, atâl să-mi spună, ti ți vrei să mi-aduni. Preptul Anastasi le-a spus și tută ca tandesea ți-o trec armânii de când vină pistiei refugiații greți andrupați de chivenisi. Vrem să aflăm una cale, zbânăm de adun, fără versare de sânzi, fără să ne avinăm, fără polium, n-am misat din noi, zăsi preptul cu zboarele îndesate tu în boații, ți-l intrară al Dionisios a hândos tu mă du. Le știu tuti, zăsi el. S-a de fapt mulți zniri, dau-le părți. De-alică este că oamenii de-a locuri, ți bănare își bănează n-amesa din noi de tută ieta, nu va cărteare. Ama ca tandesea este grea știchi venesea de Atină. Aici refugiați de Anatolii nu vină cu volea lor. Furășelea din azi ca țiva pricii, li chirură tuti, arananghi de ajutor. Sunt de sânzile nostru. De la altă parte voi hiți de-a locui, aveți băgată osul de statul gărțescu. Ghiniți și că lipsește să aflăm una cale, zbânează toți tuirinii. Țin minti, și voi n-am așa de voi era părțăți, și ninga hiți. România sparse mult cu propaganda ei că voi hiți români, frați de-a lor. Sabză că hori întrezi va sfugă tu României, dacă se stoară la patrida mumă. Că ce nu minduiesc toți ca tine și alți ca tine. Acel ceva să fugă, că ce nu au și el boațea pindui cum o abți tine. Hiți oameni mușați, joni, livenți, apofusiți, tăniesiți cu namostri, lucrători, patrioți, și dai m-au băgați pistea de ninti când luați vărăcalii. Actări oameni, noi nu vrem să-l chirem. Nu stăpsesc cu oamenii ți-o fac istoria, stăpsesc cu aței ți-o îngrăpsesc istoria și o chindusesc cu psăi matit interesul lor. A statui ți-l plătesc. Dionise suctă, loninga îngurmați de yin, mutri sata de pe murși cu ochii ni cheamă apreși zăsi. Ia ți-am tu minti.